Robinson Crusoe, de Daniel Defoe. Robinson Crusoe avea suficiente resurse financiare ca să ducă o viață liniștită, însă nu. El a preferat să-și dedice viața aventurilor. La doar 19 ani a plecat în prima sa aventură. Oricât de grea ar fi fost viața de aventurier, el nu s-a dat niciodată bătut. Aflați cine i-a dat indicații despre navigaj. Află cum a fost capturat de marocani și cum evadează. După evadare, curajosul nostru erou vânează animale și le vinde pielea unui capitan de navă portughez. Apoi Robinson pleacă în Brazilia și se ocupă cu negoțul. Pare că și-a învățat lecția? Ei bine, nu. Află cine i-a propus o nouă aventură și cum ajunge naufragiat pe o insulă pustie. Află ce noroc a avut Robinson prin faptul că corabia sa nu s-a scufundat. Citind cartea, vei ști cum a trăit Robinson aproape toată viața singur pe o insulă aproape nelocuită, cum a făcut rost de provizii, cum a îmblânzit caprele de pe insulă, cum a dus un mod decent de viață, cât timp i-a luat să construiască un zid de protecție și vei afla ce musafiri nepoftiți erau pe insulă, ce vis a avut Crusoe și cum s-a adeverit. Vei afla cum a făcut cunoștință cu vineri și cum au devenit cei mai buni prieteni. Află cum cei doi evadează de pe insulă și cine îi ajută. Vei vedea reacția lui Vineri când a văzut prima dată zăpadă în Spania. Dar cel mai important, vei afla cu ce s-a ocupat Robinson Crusoe până la ultima suflare. Prin urmare, citind această poveste de viață, îți vei da seama că Robinson Crusoe a supraviețuit fără tehnologii moderne, ci doar cu inteligența și spiritul său de supraviețuitor. Toate acestea și multe altele le veți afla citind cartea.